Salut, prieteni! Astăzi vom face un vlog după 6 luni de când nu mai am postat pe YouTube și mi-aș dori să postez cât mai des și astăzi vom face un vlog în care ne vom juca vați ascunsele, dar afară. Acum fiecare va avea un telefon, că n-avem, adică așa, și eu voi număra prima. Așa că prima zonă este afară, în curte. Ascundeți-vă, o să fie timpul 5 minute, 2 minute și gen pentru, să aibă timp să se ascundă. Dar nu-i spui lui bunic unde să... Nu-i spun. Începem? Da! Începeți în 1! Haideți! Pa! Este foarte mare presiunea. Acum m-am aici ca să număr. Hai să mă ducem pe aici. Trebuie să mă duc undeva pe afară. Bună, Sofie! Hai că trec minutele. Uite, fii atent, eu mă ascund aici, bine? Știi că deja un minut. Caută un trifoi cu 4 foi. Am găsit un trifoi cu 4 foi. Ok, ne ascundem aici. Mă uitați pe Sofie cum stă acolo. Sofie? Aici trebuia să mă duc mai departe de nautical, dar n-ai găsit. Deci eu am una. Doamne, să plecăm una jos lângă Nati. Uite, și m-am băgat aici, trebuia să mă duc mai departe de nautical, dar n-ai găsit. Deci eu am o ascunzătoare așa de bună. Bine. Deci acum... Cine nu-i gata, eu cu lopata! Gata. Am 5 minute să vă găsesc. Sofie! De căutare ca puțin. Să mă grăbesc puțin ca să... Unde să fiu scurs? Uite și pe În 2 minute le-am găsit. Sofie. Acum urmează Sofie. Hai, Sofie, să arăt și unde să filmezi. Acum urmează Sofie să găsească. Că le-am găsit pe toate într-un 2 minute.
Nati, deci, Sofie, 2 minute. Sofie, du-te. Uite, vei sta pe scaunul ăsta, vino. 3, 2, 1, start! Start! Ok. Uite, dispărut Nati. Nati, unde le-am zis? Nati! Bun, deci mai au practic 1 minut, m-am uitat acolo. Deci, trebuie să fac un plan, să le găsesc. Nu vreau să trișez, nu iasă planul. Vreau să le caut în toate părțile, afară, pentru că nu sunt casă. Că i-am văzut dacă au intrat sau dacă nu. Că asta înseamnă trișat, că n-avem voie în casă. Doar, cred că celelalte și nu știu sigur dacă o să avem voie și în casă. Ai și ce mi-am făcut? Găsească pe ambele! O să ne găsească pe ambele! Oi, pe unde calc? Prin noroi! Doamne! Hai, Doamne! N-avem voie pe stradă, deci aici e linia. Opa, să nu zice ceva din cap. Mă ascund acolo. Cred că-s mai câte minute. Așa. Ce-ai dispărut, Nati? Nati, unde eram? Să nu și eu vreau acolo! Aici o să rămân din fericire sau din păcate. Papale ca aici. Dacă Sofie nu se mă prindă, Sofie este văzătoare, deci o iepure nu vede. La mine a trecut deja. Aici mă voi ascunde. Sper să nu mă găsească niciodată. Deci pot să rezist și 7 zile. Opa, da, o să mă vadă. Stai să văd cum fac. Poți să urca ceva? Păi, asta. Acum opresc. Sofie, în câteva... Ok. Sunt gata!
Dar cum te-am găsit? Mă duc să o caut și pe mă las bătută! Ele, mă las bătută! Ele, mă las bătută! Deci nu găsesc. Mă las bătută! Niciunde! Nati, nu iară cu povestire. Hai să vedem. Ele, mă las bătută! Ele! Mă las bătută! Hai că se... Oricum cred că a trecut. Și am câștigat! Am câștigat! Dar unde ai fost? Eu am vrut să o sun, dar fix acum a câștigat. Bun, acum numărul la tine. Ok, gata. Să ne ascundem împreună. Vrei? Bine, hai să ne ascundem. Deci acum ne vom duce la ăștia.
urmează și partea a doua în curând, ceva care va fi cam destul de horror. Scary movie. Na bine. Bye!